Bună ziua tuturor! Mulțumesc lui Lucian și organizației din Suceava pentru acest minunat eveniment. Mulțumesc tuturor colegilor din Moldova care au ales să fie astăzi alături de mine. Și trebuie să vă mărturisesc ceva. A fost în sală un om care a plecat și care, în anul 2008, a făcut ca tinerii să fie promovați de către PDL în Vrancea. Am fost unul dintre beneficiarii acestei decizii și datorită acestei decizii astăzi sunt deputat. Chiar dacă lipsește de aici, vreau să-i mulțumesc domnului președinte Flutur pentru susținerea vis-a-vis de tineri. Da, ne vede pe internet. Dragii mei prieteni, noi suntem pilonii de rezistență a acestui partid. Noi suntem creatorii viitorului său și trebuie să ne întrebăm ce trebuie să facem pentru a dinamiza acest partid mai departe. Cred că trebuie să punem împreună entuziasmul nostru, energia noastră, viziunea noastră cu experiența seniorilor noștri. Trebuie să învățăm din greșelile trecutului și trebuie să continuăm lucrurile bune pe care le-au început colegii noștri din actuala conducere a OTPDL, pentru care aș vrea tare mult să vă rog să le mulțumim. Vedeți, trăim într-o Românie în care se pune accent mai degrabă pe non-valoare și pe pseudocultură, în care politica este din ce în ce mai mult apanajul unor oameni care își văd doar propriile interese. Din acest motiv sunt promotori ai conflictelor și au orientări doctrinare incerte. Și ca să vă înveselesc un pic, am să vă spun un banc. Se spune că atunci când Dumnezeu a făurit lumea, a atribuit câte două virtuți fiecarei nații. Așadar, nemții sunt punctuali și muncitori, elvețienii sunt ceas, spaniolii sunt primitori și harnici și așa mai departe, până la români, care sunt cinstiți, inteligenți și buni politicieni. După o perioadă de timp, și-a dat seama că românii au primit 3 virtuți și a hotărât să nu poată folosi niciodată mai mult de 2 din ele. Așadar, se explică poate de ce oamenii cinstiți și inteligenți nu fac politică, de ce cei care fac politică și sunt inteligenți nu sunt cinstiți și cei care fac politică și sunt cinstiți nu sunt inteligenți. Vedeți, cred că noi tinerii trebuie să scăpăm politica românească de această anatemă a politicianului corupt și incompetent. Și implicarea noastră a unor oameni curați și neîmpovărați de trecut este o condiție esențială pentru dezvoltarea și consolidarea democrației din România. Acestea sunt motivele pentru care vin astăzi în fața voastră cu o moțiune care se intitulează Tinerii, forța dreptei. Am fost întrebat de ce forță. Suntem o forță pentru că suntem mulți. Suntem o forță pentru că suntem uniți. Suntem o forță pentru că avem energia tinereții. Și suntem o forță pentru că avem idei, principii și valori solide. Și dacă vorbim despre valori, fiind un partid de dreapta, credem în libertate, în dreptate, în solidaritate și în egalitate. Ce înseamnă libertatea? Liber ne-am ales acest partid. Suntem liberi să decidem pentru noi. Suntem liberi să ne punem în valoare. Suntem liberi să ne exprimăm. Suntem liberi să avem inițiativă. Dar, dragii mei prieteni, toate libertățile trebuie asumate. Pentru că noi știm că fiecare individ răspunde pentru deciziile și acțiunile sale. Ce înseamnă dreptatea? Dreptatea înseamnă adevăr, respectarea legii și mai presus de orice înseamnă moralitate. Moralitate care ar trebui să fie coloana vertebrală a setului nostru de valori. Moralitatea este mult mai mult decât respectarea legii. Respectarea legii este o datorie cetățenească. Moralitatea înseamnă să fii om la nivelul maxim al posibilităților tale. Ce înseamnă solidaritate? Înseamnă spirit de înțelegere între generații, înseamnă unitate în sânul echipei noastre, înseamnă respect pentru cei aflați în nevoie. Și dacă tot vorbim de solidaritate, să nu uităm faptul că în anul 2010, la inundațiile catastrofale care v-au afectat în primul rând, OTPDL a fost alături de voi, cu ajutoare pe care le-au adus familiilor afectate de aceste inundații. Ce înseamnă egalitate? Înseamnă toleranță. Înseamnă egalitate de șanse. Înseamnă că noi credem doar în competență și performanță în ceea ce privește departajarea între noi, colegii.
Vă spuneam că suntem un partid de dreapta și cred că am greșit. Suntem singurul mare partid de dreapta de pe scena politică românească. Și noi, Partidul Democrat Liberal, am demonstrat prin fapte, nu prin vorbe, că aparținem marii familii a drepte europene. O să vă dau câteva exemple. Un cod al muncii de dreapta, care flexibilizează piața forței de muncă, care promovează performanța la locul de muncă. O lege a pensiilor de dreapta, care se bazează pe principiul echitabil al contributivității. O lege a educației care ne vizează pe toți, de dreapta, pune în centru său elevul și studentul, urmărește crearea de competențe. Prin toate acestea și prin multe altele, echipa Traian Băsescu, Emil Boc, Partidul Democrat Liberal, și-a asumat niște riscuri politice extraordinare. Acelea de a renunța la vânzarea de iluzii către populație. Această echipă, din care facem cu toți parte, a reușit să evite un derapaj major al economiei românești, care ne-ar fi dus, Doamne ferește, acolo unde e Grecia sau Irlanda sau Portugalia astăzi. Așadar, prietenii mei, viitorul este al tinerilor liberi, responsabili, competenți și corecți. Viitorul este așadar al nostru. Îmi doresc să-l construim împreună, cu înțelepciune, și să câștigăm în 2012 alegerile în Suceava, în Moldova și în toată România. Vă mulțumesc mult pentru că astăzi plecăm la drum împreună.